Van Coandra, numai la 2 am ascultat la 15 și 5 minute pe radioul tău favorit, pe 92,2 FM și după cum ți-am promis încă de la începutul Puls FM-ul de weekend, eu, Adi Dranca, ți-am să felul următor. Astăzi și dornenii au talent, așa că mai bine lăsăm cuvintele deoparte și vă las să ascultați ceea ce am pregătit astăzi. Primul dornean talentat care am invitat în studio Radio Dorna este Valentin Dranca. Salutare, Vali! Bună ziua! Cum te simți? Emoționat. De ce emoționat? Mă tem să nu greșesc. Da, bun. Valentin este prezent în studioul Radio Dorna cu un păhărel, poți să-i dor de masă să se audă. Aha, ok, ăla este instrumentul tău, să înțeleg, da? Bun. Pentru a nu mai lungi cuvintele, hai să-l ascultăm pe Valentin, cam ce știe el să facă. Bun. I got my ticket for the long way round. 2 bottle whiskey for the white. And I sure would like some sweet company. And I'm living tomorrow, what do you say? When I'm gone, when I'm gone. You gonna miss me when I'm gone. You gonna miss me by my hair. Gonna miss me everywhere. Oh, you gonna miss me when I'm gone. I got my ticket bought a long way round. The one with the prettiest of views. It's got mountains, it's got rivers, it's got sights to make you shivers. And sure will be prettier with you. When I'm gone, when I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair. Gonna miss me everywhere. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. Ok, Vali, am o întrebare. Cum ți-a venit ție această idee cu un păhărel și o masă și acele două palme minunate ale tale, bineînțeles, și vocea ta minunată, cum ți-a venit ideea să faci acest lucru? Practic am găsit un videoclip pe YouTube. După acel videoclip s-a realizat un anumit fenomen spus, The Cup Song. Și au apărut mai multe tutoriale și, bineînțeles, am învățat pașii și am reușit acum să... În cât timp ai învățat această melodie? Mai mult de 20 de minute, nu cred. În 20 de minute ai învățat-o, să înțeleg. Ok. Zi-mi, mai ai și alte piese sau asta e singura care ai reușit să o faci acum? Da, mă gândesc să mai adaptez și alte piese, însă astăzi doar asta. Am văzut pe profilul tău de Facebook, acolo te-am descoperit și noi, am văzut că ai foarte multe vizualizări și foarte multe share-uri, că e la mod acum să ai vizualizări pe Facebook și share-uri pentru acest moment. Cum te simți? Nu credeam că voi atinge un asemenea număr de like-uri și share-uri pe Facebook. Nu zic că nu sunt foarte popular pe Facebook, ba dimpotrivă, sunt chiar foarte activ, însă videoclipul pe care l-am postat m-a ajutat totuși să mă fac mult mai mult cunoscut. Ok, noi vom asculta imediat Happy, după care mai avem încă două tinere talente dornene, vom avea un moment de beatbox cu Crețul Lucian și Șalgău Andrei. Așa că rămâi cu urechea pe Radio Dorna. Dacă vrei să vezi ceea ce se întâmplă live în studioul Radio Dorna, poți intra pe Facebook-ul nostru, facebook.com/radiodorna.ro.